Bună ziua, dragii mei! Dar astăzi vreau să vin cu o poezie dedicată locuitorilor din satul Butuceni. Sat bogat în omenie, în locuri pitorești străvechi, a Moldovei bogăție, Butuceni, orheiul vechi. Sat cu oameni gospodari care știu de bunătate, cu suflete și inimi mari, dar și cu un pic de răutate. Căci, din păcate, ce n-am spune, așa omul e format. Din calități rele și bune, spun doar ce e adevărat. Un sat frumos ce se ascunde ca trebujeniul printre stânci. Căci în Moldova nu oriunde găsești stânci și văi adânci. Un sat cu istorie adâncă, cu monumente lăsate din strămoși, cu o mănăstire în stâncă, cu oameni sufletiști și luminoși. Un sat cu o clopotniță pe deal, cu o mănăstire îngrijită și frumoasă, o bogăție de rang mondial, la care cei din Butuceni zic doar casă. Un sat ce merită păstrat și îmbrăcat în flori și în verdeață. Un sat ce des înconjurat și acoperit de-al răutului ceaț. Un sat ce merită iubit, în care pentru mulți trăiește amintirea că s-au născut în el și au trăit și au întâlnit perechea și iubire. Și chiar de eu trăiesc între bujeni, ambele sate sunt frumoase și mărețe. Așa că vreau să zic doar una celora din Butuceni. Dați să păstrăm cu toți această frumusețe.